Bun venit la povestea celor 3 purceluși! Dacă vă plac poveștile animate, nu uitați să vă abonați la canal și să apăsați like! Trăiau odată, într-o pădure îndepărtată, 3 purceluși, 3 frați. Semănau atât de tare unul cu celălalt, încât foarte greu îi puteai deosebi. Chiar și numele le erau asemănătoare. Pe mezin îl chema Nif-Nif, pe mijlociu Nuf-Nuf, iar pe fratele mai mare Naf-Naf. Cât a fost vara de lungă, purcelușii s-au zbenguit, jucându-se prin iarba verde și bucurându-se de căldura soarelui. De o vreme încoace însă, soarele începu să nu mai încălzească cu aceeași putere, iar la poalele copacilor se așternu un covor de frunze îngălbenite. Venise toamna. E vremea să ne construim o căsuță. Dar frații lui nu doreau să se apuce de muncă. Continuau să alerge prin pădure. Mai avem destul timp până la iarnă! Când va sosi vremea, am să-mi construiesc singur o căsuță. Cum vreți. Eu unul n-am de gând să aștept ninsoarea ca să mă apuc de lucru. Și plecă hotărât să se apuce de lucru. Pe măsură ce treceau zilele, se făcea tot mai frig, dar Nif-Nif și Nuf-Nuf tot nu se îndurau să se apuce de treabă. Umblau haihui prin pădure și trândăveau cât era ziulica de lungă. Astăzi ne mai jucăm, dar mâine ne apucăm de treabă. Dar nu se țineau niciodată de promisiune și a doua zi o luau de la capăt. Se jucau, țopăiau și se dădeau de a dura. Într-o dimineață însă, purcelușii văzură că băltoaca cea mare de lângă drum e acoperită cu o poșghiță subțire de gheață și, de-abia atunci, se apucară, în sfârșit, de construit. Nif-Nif era un mare leneș, așa că se gândi că ar fi mult mai simplu dacă și-ar ridica o căsuță din paie. Fără să aibă vreun plan ori să ceară sfatul cuiva, se apucă de treabă. Spre seară, coliba lui era gata. Nu prea departe, fratele lui, Nuf-Nuf, își construia și el o căsuță asemănătoare, numai că a lui era din nuiele. Nuf-Nuf se străduia din răsputeri să îi sprăvească cât mai repede cu această treabă plicticoasă. Bătu parii în pământ, în jurul lor împleti nuiele, pe acoperiș așternu ramuri și gata. Hocus-pocus, căsuța lui fu gata cât ai bate din palme. Nici nu sfârși bine căsuța, când de după tufiș țâșni Nif-Nif. Hai să vedem dacă Naf-Naf și-a terminat și el căsuța! După care, purcelușii nu mai stătură prea mult pe gânduri și o luară la fugă spre casa lui Naf-Naf. Nif-Nif și Nuf-Nuf îl găsiră pe fratele lor lucrând. Își construia o casă din piatră și cărămidă, cu ferestre, obloane și uși din lemn gros de stejar. Avea tare mult de lucru. Ce construiești acolo? O cetate? Casa purcelușului trebuie să fie ca o cetate. Și de ce, mă rog? Îți e frică de cineva? Cu toții ne ferim de lupul cel rău. Auzi, se teme de lup, e un fricos! Cei 2 purceluși leneși și gălăgioși voiau să-l necăjească pe Naf-Naf, dar acesta nu îi băga în seamă. Continua să lucreze. Așa că Nif-Nif și Nuf-Nuf plecară să hoinărească cântând prin pădure. În acel timp, lupul se odihnea liniștit în pădure. De unde vine zarva asta? Fără să mai stea pe gânduri, lupul porni să cerceteze. Ce plec, Naf-Naf? Auzi, cine a mai pomenit lupi în pădurea noastră? Și dacă ne întâlnim cu el, ce? Dacă îl văd, am să-l înhaz de nas. Hați, uite așa! Deodată însă, de după un copac gros, apăru chiar lupul cel mare și rău. Ochii îi străluceau ca 2 tăciuni încinși, iar colții îi erau atât de mari încât nu putea să-și țină gura închisă din cauza lor. Văzându-l, Nif-Nif și Nuf-Nuf se făcură albi ca varul și o rupseră la fugă într-o clipă. Niciodată nu mai fugiseră atât de repede. Fugeau de le sfârâiau călcâiele, ridicând în urma lor norișori de praf. Nif-Nif, după care fugea lupul, ajunse primul la căsuța lui din paie. Intră și se închise înăuntru. Deschide ușa. De nu. Am să suflu din toate puterile, iar casa ta se va preface în mici fărâme. Lupul nu mai stătu mult pe gânduri. Trase adânc aer în piept și suflă. Odată, de 2 ori și când suflă și a 3-a oară, casa lui Nif-Nif zbură în toate direcțiile, spulberată parcă de un uragan. Lupul era cât pe ce să-l înhațe pe mezin, dar Nif-Nif o rupse la sănătoasa. În scurt timp, ajunse la casa purcelușului mijlociu, Nuf-Nuf. Cei 2 frați de-abia apucară să închidă ușa în urma lor, când auziră din nou glasul lupului. Gând la gând cu bucurie. Acum am să vă mănânc pe amândoi. Și se porni din nou să sufle. Casa din surcele a lui Nuf-Nuf însă era ceva mai rezistentă. După 2 reprize de suflat, se aplecă ușor. Dar lupul nu se lăsă așa, cu una, cu 2, ci suflă de 3 ori la rând. Apoi, când suflă și a 4-a oară, casa se prăvăli. Purcelușii o rupseră din nou la fugă înspăimântați.
alergau în goană nebună spre casa fratelui lor mai mare, Naf-Naf. Când ajunseră acolo, mai mult morți decât vii, Naf-Naf le dădu drumul înăuntru și trase zăvorul după ei. Ghicise că frații lui mai mici sunt urmăriți de lup, dar știa că nu aveau de ce să se teamă în casa lui trainică din cărămidă. Nu trecu mult și auzi o bubuitură în ușă. Cine e acolo? Deschide ușa. Nici nu mă gândesc. Bine, atunci am să vă mănânc pe toți trei. După care trase adânc aer în piept și începu să sufle. Dar oricât sufla, nici cea mai mică piatră nu se mișca din loc. De atâta efort, lupul se învinețise, dar căsuța lui Naf-Naf era de neclintit. Supărat, lupul era cât pe ce să plece, dar, ridicându-și capul, zări hornul de pe acoperiș. Iată pe unde voi putea intra în casă. Mai întâi se cățără cu băgare de seamă pe acoperiș, apoi începu să coboare pe horn, lingându-se pe bot cu gândul la purceluș. Dar Naf-Naf auzi un fâsâit și văzu cum cădea funinginea pe capacul cazanului ce fierbea pe foc, așa că se pregăti să își întâmpine musafirul nepoftit așa cum se cuvine. Dădu capacul cazanului la o parte și așteptă. Nu trecu mult timp și lupul căzu direct în cazanul cu apă clocotită. Niciodată în viața lui nu mai simțise o durere mai mare. Cu un urlet sălbatic, lupul cel mare, rău și opărit pe deasupra, zbură prin horn, se rostogoli pe acoperiș, căzu pe pământ și se pierdu în pădure. Purcelușii răsuflară liniștiți. De atunci, cei trei frați, Nif-Nif, Nuf-Nuf și Naf-Naf, au trăit împreună, în bună înțelegere, sub același acoperiș, cel al căsuței trainice de cărămidă. Mulțumim pentru vizionare! Dacă v-a plăcut povestea, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați pentru mai multe povești frumoase. Ne revedem curând!